Noul meu program pentru transformarea dependențelor de droguri și alcool și, de ce nu, da, marea provocare a momentului actual, cea a tehnologiei, în care, da, de la copii până la noi, cei adulți, tineri sau chiar cei în vârstă, ne lăsăm absorbiți de tehnologie. Timeline Healing, Aura Soma, sunt două terapii care ajută foarte mult să ne transformăm ca și conștiință. Ce înseamnă asta? Să transformăm tiparele de gândire, tiparele emoționale cu care noi am crescut și în care trăim în societate. După 20 de ani de dependență, de fumat și, da, o perioadă, hai să zicem, nu prea lungă cu alcoolul, am reușit să transform asta în mine și să vindec natural, să zic, dependența mea de fumat. N-aș numi o dependență cea de alcool, dar a fost o perioadă de câteva luni în care am consumat zilnic și la un moment dat m-am trezit și m-am întrebat de ce fac asta. Și oprindu-mă și având o conversație cu mine, mi-am dat seama că nu mai îmi doresc asta și că nu mi-aduce nimic bun. Experiența mea de 20 de ani cu țigările s-a încheiat în momentul în care am început practici cu care eu am rezonat de meditație. Le făceam zilnic, dimineața și seara, și crescând frecvența în corpul meu fizic și în celelalte corpuri, practic, la un moment dat, fără să mai pun presiune, m-am trezit că nu mai fumez, nu mai am nevoie de țigări. Sigur, de-a lungul timpului, mai intrând în alte colective în care foarte mulți fumau, am mai făcut asta pentru câteva luni, o lună, 2 sau 3, însă mi-a fost foarte ușor să ies în momentul în care n-am mai rămas în colectivul respectiv, mi-a fost foarte ușor să renunț la țigări. Ceea ce m-a ajutat pe mine personal cel mai mult a fost o practică de meditație. Copiii care sunt, da, deja scăzut, să zic, vârsta la care copiii încep să consume alcool, undeva sub 11 ani, ceea ce până acum era undeva la 13-14 ani, până acum câțiva ani, din pandemie încoace. Dacă erau din 5 cazuri, 1 era cu depresie și cu probleme emoționale, acum, din 5 sunt 4. Din 2, 1 are o problemă. Ceea ce ne duce, practic, spre dependențe de orice fel sunt traumele. Traumele de abuz pot fi din copilărie, în care creierul nostru pur și simplu prezintă leziuni după o traumă. Avem mai multe soluții care ne ajută să ne regenerăm până la nivel celular, adică neuronal, să refacem acele leziuni cerebrale, să refacem cu totul sau să creăm noi rețele neuronale.